Cum de fiecare dată când faci asta, înnebunești fetele? Pentru că iubesc femeile așa cum sunt și iubesc sângele, deci ele sunt ceva de 2 în 1 pentru mine. Hei, Nina. Un publician. Stai, lasă-mă să încerc. Hei, Nina. Hei. Oh, nu. Ok, sunteți penibili. Abțineți-vă. Bine, iată nominalizații la categoria Best with the Vampire Diaries. Best with the Vampire Diaries. Mary. Nina XDO. X Stefan Salvatore. Nina Dobrev XQ. Nina This Fucking Perfect X7. Și contul câștigător de la Best with the Vampire Diaries este... Melly. Urați-le bun venit lui Black Lively și Leighton Metzger. Fără ajutorul vostru nu ar fi existat Some Photo Awards. Iată nominalizații de la Most Visited. Most Visited. Q, Lulu, 28. QX, Sexy Lovato. Emma Bibi. X, Loveless Mind. Julia Sweetie. Rose. Și câștigătoarea este... QX, Sexy Lovato.
magazine. Grace Kelly, Hollow G, picture of a beautiful me. Jean Kelly, Fred Astaire, Ginger Rogers, dance on air. They had style, they had grace. Rita Hayworth gave good grace. Lauren Catherine Manitou, Betty Davis, we love you. Babies, the magnitude. Fellas, that were in the room. Don't just stand there, let's get to it. Start the boat, there's nothing to it. Oh, oh, oh. There's nothing to it. Atunci prezentăm premiul la Best Mag cu In Love with a Criminal X3. Hei, sunt foto. Mă bucur să fiu lângă voi în seara asta. Să vedem cine e Best Magazine. Best Magazine, X Shine Rose Mag, Bonjour America Mag, Boom Blitz Mag, It's Belle Magazine, Little Mix Magazine XD, Star Mag, Disney Mag, Shine Magazine, Glamoring Champagne Magazine. Se pare că avem egalitate. Câștigătorii sunt Boom Blitz Mag și Glimmering Champagne Magazine.